extraordinară de luna aceasta. Sper să fiu o ședință liniștită. Avem 7 puncte pe ordinea de zi, toate de mare interes. Domnule președinte, doamnă secretar, vă rog frumos să vă prevați atribuții de ședință. Da, mulțumim domnul primar, bună ziua domnilor consilieri, bună ziua tuturor. Ne aflăm la ședința ordinară din luna martie. Constatăm că sunt îndeplinite condițiile legale pentru desfășurarea acestei ședințe și declarăm ședința deschisă. Ați avut la materialele de la comisie procesul verbal al ședinței trecute. Dacă sunt discuții pe acest proces verbal, dacă nu sunt discuții, supun la vot procesul verbal al ședinței ordinare de luna trecută. Cine este pentru? Mulțumesc. Abține împotrivă, nu am văzut. Aprecierea sunt de la anul de ședinței, domnule președinte. Bună ziua, domnilor consilieri, domnule primar, doamna secretară. Ne-am întâlnit azi conform ordinii de zi privind convocarea Consiliului Local Bocea, ședința ordinară, din data de 30 aprilie 2022. Și o să încep cu denumirile de proiecte. Proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință pentru perioada aprilie-iunie 2022. Inițiatorii Tău Cristian și Maru Comun. Proiect numărul 2. Proiect de hotărâre privind desemnarea liderului Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Urbieni Bocea-Bacău pentru investiția înființarea sistemului public de distribuire a gazelor naturale în comunele Ungureni, Palincea și Filipeni, județul Bacău, componente ale ADI Ungureni, Buoci, Bacău, județul Bacău. Proiect numărul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea indicatorilor tehnico-economici la obiectivul de investiție, continuare lucrări rămase de executat la obiectivul sistem alimentare cu apă în comuna Buoci, județul Bacău. Proiect numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea acordării unui ajutor financiar doamnei Gherghelcu Tatiana pentru reconstrucția locuinței distruse de incendiu. Proiect numărul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea investiției modernizare magaziei de lemne pentru școala Pijghir și construirea magaziei de lemne pentru grădinița Pijghir, structura de școli gimnaziale Constantin Popovici, Buhoci. Proiect numărul 6. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local de venituri și cheltuieli pe anul 2022. Proiect numărul 7 de viață. Dacă sunt suplimentări, proiecte, vă rog, la domnul primar. Nu sunt. Nu sunt? Supunem vot cu ordinea de zi. Cine este pe el? Da. Proiect numărul 1. Proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință pentru perioada aprilie-iunie 2022. Vă rog. Supunem. Aș dori să-l propun pe domnul Bocanilor. Păi, n-a mai fost? Mai sunt alte propuneri? Eu propun pe domnul consilier Adrian Golai. Alte propuneri? Supunem la vot prima propunere a domnului consilier Mocan. Cine este pe el? Propunerea domnului Golae, Gândeam că este corect ca fiecare consilier local de rotație să fie președinte de ședință câte o perioadă anume, nu numai cei de la putere. Adică domnul Istor Mocanu a fost președinte de ședință, mă gândeam că este corect și din toate punctele de vedere este corect ca fiecare consilier local să aibă ocazia să prezideze ședințele cum scrie în codul administrativ. Deci, ceea ce se întâmplă astăzi aici este o fel de dictatură a majorității în ședințele de consiliu local și nu vă face cinste sub nicio formă. Dar dacă vreți să mergeți în continuare nefolosind și nerespectând nicio regulă scrisă sau nescrisă de bun simț, să vă asumați, pentru că
Mie îmi dați de înțeles că vă este o teamă extraordinară să nu cumva să fie un președinte de ședință care să respecte codul administrativ cum ca la carte. Da, mă felicit cu ghilimele de rigoare pentru modul în care faceți administrație publică. Am mai discutat o dată, s-a stabilit, facem fiecare, nu? Așa a fost. Anulăm. Asta a fost prima discuție, după care la prima ședință s-a modificat discuția. E urâțit de treaba. Ar trebui fiecare. Foarte bine. Codul administrativ nu prevede legal așa ceva. Spun destul de clar. Se la codul unului simț prevede ceva? Se supune de acord. Am stabilit împreună. Dăm citirii proiectul numărul 10. Proiectul hotărârii privind desemnarea liderului Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Ungurien-Boș-Bacău pentru investiția în ființarea sistemului public de distribuție a gazelor naturale în comunele Ungurieni, Paricea și Filipeni, județul Bacău, componente ale ADI Ungurieni, Bucoș, Bacău și județul Bacău. Discuții la proiectul numărul 2. Nu sunt discuții. Ba, da. În ce stadiu, cum ar fi, ci... cum se derulează proiectul? E aprobat? Deci pot să dau eu răspund, domnul da. Deci aici discutăm faptul că suntem în ADI Bucoci-Ungureni. Este un proiect inițial de trei comuni. Noi nu indicăm că noi avem cu Tamașul Geseni, ADI Gaz-Siret. Dar ca să se aleagă un lider, toți membrii ADI-ului trebuie să voteze. O să fie numit primarul de la Paricea, de la Paricea, de la Ungureni, ca lider, ca să poată derula prin Consiliul Local finanțarea ADI-ului respectiv. Dar trebuie hotărâri, în baza hotărârii, să derulează proiectul. Ne-am propus, da, ne-am propus asfaltarea Birghirii Părerii. Acolo, de nou vom trebui să alegem un alt lider, sau poate același, pentru acel, strict pentru acel proiect. Întrebarea era următoare, dacă vă referiți la nostru, gazul nostru cu Tamașul cu Geseniu, care ar fi mai... Nu, noi suntem, pe faza de gaz, suntem cu Tamașul cu Geseniu. Proiectul a fost, pe fonduri europene, a fost declarat eligibil. La finanțare au prins primele 15 proiecte, noi aveam a 25-lea punctare. Acum de acolo s-au reîntors pe Agența Lignei pe gaz, până pe data de 23 va fi ridicat pe platforma Ministerului Dezvoltării. 23 sau 26. Am înțeles că cele eligibile, declarate eligibile, de cei de la Forsa, pe ce program a fost pus spre finanțare, dintr-o ordonanță de Guvernul o să fie transferat în direct, nu o să mai... Cerete tot ce s-o face, numai că nu mai verifică eligibilitatea încă o dată. Consultant. Da. Liderul pe rețeaua noastră de gaz care vrem să o face, este primarul la Josen. Da. Și aici era cu faza aia, cu conducta care merge către magistral în ce stadiu sau... Da. Nu este are. Proiectul nostru, era proiectul făcut de Gaz Grid. Este în faza lor de obținere de autorizații, certificate, treaba lor. Nu, noi ne-am dat concursul ca să ajutăm să treacă conducta și să găsim proprietari, ca să poată... Nu mă refeream dacă e mai urgentă la ei și se poate racorda mai repede. Ei sunt banii lor, ei știu ce fac. Deci, ungurenii, pe proiectul de gaz, sunt mult în urma noastră. Deci, ei nici nu au conceput proiectul. Să-l poate depune pe o sursă de finanțare. Noi l-avem depus de un an și ceva. Și așteptăm să prindem finanțare. Faptul că n-am prins punctașul necesar față de celălalt OAT-uri la nivel național, la nivel de țară. Cele 15 vorbesc, care au intrat anul ăsta. Nu știu că a fost discuția la un moment dat, că mergem cu amândouă, ca să vedem care e mai... Nu, mergem în două ADI-uri, ca să vedem, am înțeles. Diferența de două puncte dintre locul 15 și locul 25, nu mă dați două puncte. Mai sunt în fața noastră încă câteva OAT-uri. De-aia eram întrebat, nu știam care e... Domnul Golai. Da, mulțumesc frumos, domnul președinte, domnul primar. O singură precizare sau o nelămurire aș fi avut eu aici, legat de acest proiect. Cred că acest proiect ar fi trebuit să sune altfel, în sensul că votul Consiliului Local
data astăzi, cu privire la acest proiect, vă împuternicește pe dumneavoastră să-l duceți mai departe, unde să-l alegeți lider al acestui proiect pe domnul Vasile Bibire. Ori chestia asta nu apare nicăieri. Da? 1, 2. Și mă leg și de articolul 2, unde spune, se precizează că din proiectul menționat Comuna Bucovești nu este parte a acestei investiții, dar aprobă la aceste cheltuieli. În calitate de membru. În calitate de membru. Practic, ca și... Nu, e o nuanță aici de titulatură, ca să zic așa. Da? Deci, practic, Consiliul Local Bucovești, vă împuternicește cu dumneavoastră care sunteți membru în Asociația de Dezvoltare și susține pe domnul Vasile Bibire ca drept lider în proiectul... Nu îl împuternicești prin noi, nu îl împuternicim pe dumneavoastră. Consiliul Local. Aici pot să dau un răspuns. Da, de la Sociul. Da, faptul că încă nu avem un proiect în direcție general, noi aflăm cheltuieli în vederea întocmirii acelui proiect. Studiul de fezabilitate, concomitent cu devizul general. Și atunci o să fie nouă aprobarea indicatorilor, chiar dacă noi nu facem parte. Sumele care sunt, trebuie să le pună, noi nu le suportăm. Noi. Dar sunt acoperite sau nu sunt acoperite? Eu știu că Bucovești nu suportă aceste sume. Nici primele... Da, e chestie de aranjat în propoziție. O să sun și la celelalte comuni din ADN să ne punem puțin de acord. Deci e chestie de formă, nu de fond. Da, am reținut și am în vedere. Mulțumesc, domnule președinte, domnule primar, doamna secretar, dragi colegi. Tot pe acest proiect, pe procedură, cum spunem mai nou, am o întrebare. Suntem în acest ADI. Există un proiect comun cu membrii acestui ADI? Ai comunii Bucovești. Pentru că plec de la premisa că noi, Consiliul Local Bucovești, trebuie să muncim și să luptăm, să edităm proiecte pentru comunitatea bucoveceană. Asta este menirea noastră în administrația publică locală. În consecință, există un proiect? Este utilă prezența noastră în acest ADI? Sau doar suntem aici pentru a susține dezvoltarea comunelor învecinate? Există și o propunere de proiect pentru... aprobată prin hotărâre de Consiliul Local. Nu știu dacă în mandatul ăsta sau mandatul trecut. În mandatul trecut. Dar este. Deci asfaltare de la Bizmit la Viforeni. Da. Și este drum comunal. Da. Este făcut? Am făcut ridicarea Tobo. Rămânea să contactăm la studii. Deci se va face, am înțeles. Este în implementare. Se va face ca toate celelalte proiecte din comun. Mai mult decât atât, am venit cu argumentarea pentru a susține acest proiect, motivat de faptul că și conducta de gaz o să fie pe alineamentul acelui drum. Datorită faptului că altă posibilitate, mă refer din cele știute pe proiectul care a început dumneavoastră discuția de traversarea magistralei, implica traversarea multor proprietăți și în același timp și avizele necesare de la proprietari. Atât timp cât noi construim acel drum între comune, ar fi mai avantajos, adică cu un singur aviz. Cu sigur aviz, ai traversat toată... Da, domnule primar, dar comuna Bucovești sau comunitatea... Drumul este nu are acces la acea conductă. Ați menționat aici, în articolul 2. Se precizează că din proiectul menționat, comuna Bucovești nu este parte a acestei investiții. Deci noi nu beneficiem sub nicio formă de acea... Acel tranzit al unei conducte magistrale de gaz. Trebuie să-i ajutăm și conducta noastră nu vine. Păi, dar noi nu suntem în stare să ne ajutăm pe noi și vorbim de ajutorarea unor oameni care, haideți să fim serioși, sunt mult mai dezvoltați ca noi pe toate planurile. Despre ce vorbim? Noi la 12 km de Bacău nu avem nimic, nici apă, nici gaz, nici canalizare, nici sistem de iluminat public, locuri de joacă și ajutăm pe cei de peste dealuri să-și facă ceea ce noi suntem capabili să facem, dar suntem foarte buni la ajutorarea celorlalți. Eu sunt de acord să ajutăm, dar ajutăm când avem noi. Noi trebuie să ne concentrăm pe necesarul proiect. Suntem cu mult înaintea ADI Bucovești Ungure. Faptul că dumnealor tranzitează comuna, o să tranziteze comuna cu o conductă de gaz, asta înseamnă că
ce facem, blocăm investiții altor comune? Nu blocăm, domnul primar. Așa și spunea domnul consilier Mocanu că avem gazul, acum numai de mult, când noi erați așa buni prieteni, spunea că avem gazul care trece spre Traian, pe raza comunii Buhoci, nu s-a putut, mai este și mai bine o conductă, nu se poate, noi să fim înțesați de conducte de gaz și noi să mergem tot pe lemne de la domnul pădurar. Haideți să fim serioși. Deschidați inteligența. Dacă dumneavoastră cunoașteți altă posibilitate sau altă metodă de a obține finanțare, vă rog frumos să aveți solicită. Eu vă așteptam ca dumneavoastră la a treia mandat să aveți experiența necesară să-l cunoașteți. Dumneavoastră n-ați studiat procedurile de finanțare a unui proiect și nu cunoașteți metodologia. Dar veniți cu tot felul. Avem proiecte depuse, domnul la treia mandat n-ați implementat niciun Ar vrea să încercăm să lămurim întâi chestiunea. Discutăm problema de principiu. Comuna Buhoci are nevoie de gaz metan, în așa fel încât cetățenii comunii Buhoci să beneficieze de aceste facilități. Noi avem un proiect, lucru pe care îl știm de foarte mult timp. Pe proiectul, de fapt, avem două. Unul este pe proiectul Tamaș, Gioseni, dar mai începeam noi mergem, ceea ce trebuie să reținem noi mergem pe proiectul care l-avem deja inițiat de aproape un an jumate, doi ani, care este foarte, foarte avansat. Proiectul n-are nicio legătură, proiectul de astăzi, cu proiectul nostru. Dar nu a spus nimeni care... Păi nu, dar s-a creat confuzie. Eu încerc să nu se... Domnul Golai, mă lăsați, eu nu v-am întrerupt. Toți sunt foarte mulțumiți, domnule. Să spun... Domnul Iftimi, haideți să nu... Chiar eu sunt foarte respectuos și foarte sincer. Să ne aburiți așa cum o faceți de obicei, dar chiar ne-am săturat după ziua de zile. Dacă aveți mintea creață și credeți că vă aburesc, asta e altă problemă, nu e problema mea. De când sunteți în coaliția asta, poate să ne aburiți. Eu nu aburesc pe nimeni. Pe toți, și pe Bucoceni ați aburit. Eu nu aburesc pe nimeni. Eu spun ceea ce consider eu că trebuie să spun în cadrul unei ședințe. Și acest drept nu mi-l poate lua nici Golai și nici Iftimi. Este dreptul meu care l-am câștigat prin vot. Este dreptul care l-am câștigat, așa cum l-am câștigat și dumneavoastră. Este dreptul care l-am câștigat. Dacă eu am reușit să obțin un număr de voturi de la oamenii care în ghilimele de rigoare spuneți că i-am aburit, sunt consilier cu aceleași drepturi care și dumneavoastră, care le-ați aburit altfel pe alți oameni. Deci fiecare dintre noi, dacă vreți să extrapolăm, am aburit niște oameni. Faptul că eu mi-am câștigat acel drept, și tot același lucru ai făcut. Minciunile care le-ai spus împreună cu ceilalți colegi care le-a spus în comuna Buhoci, contra alți colegi, minciunile care le-a spus la nivel național, minciunile care le-a spus la nivelul municipiului Bacău, că s-a trezit municipiul Bacău, că suntem reședințe de județ aici, cu cel mai prost primar, cu cel mai prost primar și mai jos. Păi dacă nu mă lăsați să facem, discutăm, divagăm cât vreți dumneavoastră. Cu cel mai prost, primar, care nu știe nici măcar trăzile Bacăului. Trăite nici piesul după 2 ani de zile de mandat. Acum un an de zile vă rugați de domnul primar. Nu m-a rugat niciodată de papagalul ăla. Niciodată nu m-am rugat de papagalul ăla. Niciodată. Asta sunt versiunile care ne-a rugat. Păi se ruga, domnul președinte, nu se ruga să intre în serat. Să revin la subiectul nostru. Deci noi avem acest proiect. Ținta noastră este să aducem gaz metan în comuna Buhoci. Faptul că noi suntem parte
în alte ADI-uri și că avem acest parteneriat și din timp în timp, din moment în moment, este bine să ne ajutăm unii pe alții, să participăm, că ăsta este viitorul omenirii. Să participăm la proiecte, nu fiecare să ne facem bucățica lui. Probabil în mentalitatea unor partide care au intrat mai noi în pe eșicherul politic, își fac ei bucățele lor, fac tot felul de șmenuri, pe la nivel de, național, la nivel de municipiul Bacău și așa mai departe. Noi trebuie să participăm efectiv, împreună și cu alte comuni, să-i ajutăm atunci când este nevoie, pentru că și noi, la rândul nostru, avem nevoie de parteneri. Cerem ajutor. Faptul că discutăm acum de un proiect ăsta cu gazul metan și este atât de avansat, se datorează și sprijinul și implicării celorlalte. De la Tamaș, care au fost pionii Giosef și mai departe. Dacă privim lucrurile, că noi suntem doar în cubul nostru de sticlă și nu vedem un pic mai departe de cubul de sticlă, nu o să avem succese. Probabil au fost greșeli în decursul timpului la nivelul Comunii Buhoci. Pentru că proiectul apă și canal, la care o să facem referire un pic mai încoace, s-a născut prost. Dar asta nu înseamnă că dacă el s-a născut prost, noi trebuie să fim cu mintea creață și să nu facem nimic pentru că s-a făcut prost. El a ieșit, o să iasă până la coadă. Discutăm un pic mai încolo. Deci nu are nicio legătură una cu alta. Deci noi, ținta noastră pentru comunitatea Buhoci este ca cetățenii din Comuna Buhoci să aibă gaz metan. Și lucrăm pe proiectul care s-a făcut referire. Că suntem în parteneriat pe acest ADIS cu celelalte comune și voluntar sau involuntar, direct sau indirect, îi ajutăm și pe oamenii ăștia, nu știu dacă este ceva de condamnat sau ceva foarte rău. Da, domnule, să spun. Eu vreau să mai discut, fiind din zonă, vă spun eu că e ceva peste mână. Probabil să trece și acolo pe alte proprietăți și ca să mergi de aici de la toacă, conducă... Dar noi avem treabă cu el. Dați un pic. Să meargă, dacă ca idei, să o discutăm. Să ducă la Viforen. Să vede de la Viforen prin Bejir, nu știu cum, sau cum treci proprietăți, treci. Nu se trece, se trece, nu trece, se apără cum dă soluția, nu e, se dă soluția, soluția o dă Transgazul de racordare. Dar să ajungă să depună proiectul, să obțină Dar după conducta de pe toacă, la Viforen și la Viforen, e mult mai aproape la Viforen ca aici, de exemplu, la Viforen. Toacă, să duce numai pe o proprietate, pe când aici trebuie să ia transversal pe toate. Cu gazul, cu șoseaua, strada care se face între Bișghir la Viforen, este o discuție mai veche, că trebuia legate comunii. Sunt de acord. Chestia că ei nu au altă posibilitate ca să se racordeze la gaz și e mai comod ca să meargă conducta de gaz prin lângă stradă deja făcută, să nu mai meargă pe proprietăți până cu alta. Dar este chestia că îi facilităm lor traseul de gaz să ajungă până la Ungurea. Noi nu avem posibilitatea să ne ținem. Același punct de acordare o să-l aibă și ADI Siret Gaz, la care suntem noi, și ADI Buhoci Ungureni. Dacă o să dea bizul, dacă nu o să le dea din partea din zona Vrancea, din piste de aia. Dar nu-i treaba noastră, problema Transgaz. Dar omul ăsta trebuie să fie interdicit, să semneze niște documente, să ajungă până acolo. Asta e logica. Dar nu vreau să o înțelege. Nu ne costă nimic. Nu ajutăm pe cineva. Omenește să ajutăm, dacă tot vorbim de principii, de umanitate și de respect și de cutumii din astea investite. Cine este pentru? Să avem gaz, nu avem nici pasiune. Proiecte numărul 3. Proiect de hotărâre privind adesarea indicatorilor tehnico-economici la obiectivul de investiții continuare în proiectul rămase de executat la obiectivul sistem alimentare cu apă în Comuna Buhoci, județul Bacău. Inițiator, primarul Comunei Iștov Cristian. Da, domnul Iustin. În urma proiectului făcut pentru repunerea în funcțiunea stației de tratare apă, am avut autorizație de construire. Acum am dus la proiectant o actualizare a prețurilor. Ceea ce s-a făcut în proiectul din
aprilie, mai, anul trecut, anul ăsta sunt alte valori. Proiectantul a făcut un nou deviz bazat pe, cum se cheamă, programul ăla informatic cu, de devizieri. Da, da. Un program și l-a venit cu alte valori. Cu valorile logic, orice lucru actualizat, tot în Consiliul Local vin. Nu se face nimic, deci, poate știința Consiliul Local. Dacă se schimbă prețurile peste 2-3 săptămâni de zile, tot lumea să vede și mai ce părere. Deci trebuie să mai facem o ședință și să mai aprobăm o diferență de bani. De fiecare dată când se mai vezi prețul. Dar dacă noi am aprobat bani acum și o luăm materiale pe prețul ăsta, păi să-și ia materiale pe prețul ăsta, să nu vrem din 2-2 săptămâni, 4-3 săptămâni. Fără hotărâri de Consiliul Local nu poți să fac proceduri de achiziție publică la valorile astea. Domnul, permiteți, domnul președinte. Domnul administrator. Eu n-am înțeles sintagma asta sau cea, cum ați formulat dumneavoastră aici? Repunerea în funcțiune a stației de tratare apă. Da. Acest proiect nu a fost finalizat? Stația de tratare apă. Apă, da, exact. Nu a fost finalizat cu acea sumă mare, mare de tot? Bă, ne aducem aminte, nu? Să nu confundăm lucrurile. Păi, tocmai de asta, vreau să ne lămuriți deci, dumneavoastră. Deci, în cadrul sistemului public de apă și canalizare, noi am avut clor care trebuia să-l băgăm, că așa ne-au cerut cei de la DSP. Căutând componentele chimice ale apei, am descoperit cantitate foarte mare de amoniu peste valorile legale. Am făcut procedură, ne-au dat acceptul fondurilor europene să cheltuim bani cu recuperare integrală. Ne-am apucat de ea. Nu finalizat pentru că undeva s-a strecurat o greșeală. Nu putea să ducă. A ieșit din autorizație și am făcut reautorizare. Pe bază de expertiză, pe bază de proiect, am făcut reautorizare. Păi... Dumneavoastră, acum un an de zile, și mai bine, spuneați că acest proiect este pe masă, într-un an vom avea apă și că acea stație este finalizată și funcțională. Nu a dat randament. A, nu a dat randament. Am făcut expertiză, am făcut din nou, am făcut proiect și acum mai plătim încă 3 miliarde pentru că cineva nu și-a făcut treaba ca lumea. Și toată acea muncă depusă acolo și cheltuială a fost făcută din banii publici sau din banii externi. În zadar, domnule administrator. Veniți cu fel de fel de... Păi cu ce fel? Venim cu realitatea, domnule primar. Așa o vedeți dumneavoastră. Păi dar cum s-o vedem la fel? Cine știut că între timp o să apară explozia de prețuri? Și o să... Dar dumneavoastră nu faceți distinția dintre proiectul mamă și proiectul mic de stații de tratare. Proiectul pe dumneavoastră promiteați apă și canalizare. Am promis și m-a venit că o să o finalizez. De 10 ani de când l-ați finalizat, tot promiteți. Și nu faceți. Nu vreți să înțelegeți. Păi ce să înțelegă realitatea este una singură, domnule primar. Dumneavoastră ați finalizat proiectul de apă și canalizare acum 10 ani. Nu sunteți de acord, vă dați rezultate la orice proiect. Nu, domnule primar, nu este consilier de un an de zile. Dumneavoastră sunteți la al treilea mandat. Ultimul proiect. Dumneavoastră sunteți la al treilea mandat, noi suntem consilieri de un an și dumneavoastră dați vina pe noi pentru că de 10 ani nu ați fost în stare să dați drumul sistemului de apă și canalizare. Sunteți penibil, domnule. Nu sunteți în măsură să studiați. Nu suntem în măsură să studiem foarte bine și deranjăm. Asta e problema. Vă deranjăm că vă expunem minciunile. Spuneți, doamna secretară. Vreau să spun și ceva. Vă rog frumos. Deci am venit cu acest deviz. Care eu una, de exemplu, nu sunt în măsură să spun că e mult puțin, că nu am cunoștințe. Dacă dumneavoastră aveți, felicitări. Dar este vorba, acest deviz a fost întocmit după ce Consiliul Județean ne-a eliberat acea autorizație de construire despre care discutam și care ne-a spus domnul consilier județean. Nu, de construire, zic bine. Domnul consilier județean Adrian Nistor, da? Da, nu știu. Dar lăsați-mă să vorbesc, domnul Iftimic. Ok, chiar scuze, doamna secretar. Vă respect, cât îmi dați voie. Mulțumesc. Cât îmi dați voie, vă respect. Deci după ce domnul consilier a fost aici la noi de o lună, nu? Da, mai bine de o lună. A spus că ne-a dus personal acea autorizație. Noi am putut să demarăm aceste documentații pe care dumneavoastră le aveți astăzi. Deci nu puteam face un deviz înainte de a avea autorizația. Este o continuarea lucrărilor. Păi așa este autorizația, continuarea lucrărilor, domnul consilier. Care au rămas de exterior. Deci s-a făcut devizul
Într-o lună, asta spun, deci prețurile sunt actuale. Dar ei specialiști dau cu părerea că de ce atât, că întotdeauna ei au făcut debatului că de ce atât, dar ei n-au competență să... Dar de unde? Cine suntem dumneavoastră să ne spuneți cu ce competențe avem? Noi discutăm, noi discutăm în urma unor documente emise de proiectași, de specialiști, domnul... Dumneavoastră dați dovada de incompetență crasă, la al treilea mandat nu a fost în stare să finalizeze O albit de când a intrat consilier. Președinte. O albit de când a intrat consilier. O albit la costum, asta mă referam. Așa este. Motivă, vă rog. Motivă, abțineri. Abțineri. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu nu-s, dar tu cum ai votat? Pentru. Oameni care vor să facă, care înțelegi ce se întâmplă chiar acum, pe ultima sută de metri, am spus cu toții că vrem binele comunii. Acum punem predică să nu mai continuăm. Nu vreți, domnule. Am așteptat. Domnule consilier, vă rog frumos, liniște. Trecem la proiectul numărul 4. Proiect de hotărâri privind aprobarea acordării unui ajutor financiar doamnei Ghergherucă Tatiana pentru reconstrucția locuinței distrusă de incendiu. Inițiator, Istoc Cristian, primarul comunei. Da, așa cum mare parte din dumneavoastră știți, am avut un eveniment în împărcuterea comunei, în sensul că a ars o locuință. Acea locuință era prinsă cumva în raportările noastre ca și o locuință pe model, să zicem, social, faptul că în acea locuință aveam patru copii rămași orfani și preluați de acea familie, deci eu... A găsit de-a într-un am făcut analize în bugetul local, ce sume aveam prin să scrie asistență socială, mai exact la capitolul 68.06. În primul trimestru am avut 10.000. Trecem de primul trimestru, din cei 10.000 s-au cheltuit pe ajutor de... Ajutoare. O parte din bănuți. Ne-am gândit să prindem și suma din trimestru 2, după aia să mai acoperim dacă o să mai apară ajutoare din montaj sau fel de ajutoare. Deci m-am gândit la o sumă de 20.000, că atâta ne permite bugetul, și acea sumă va fi justificată prin facturi aduse de către... Material. Pot să spun că l-am rugat pe Ghergherucă să ducă până la Smartel și să ia niște costuri per lemnul care trebuie. Deci are grinzi de 12x12, de 6 metri, undeva ajunge 133 metri liniar în lei, 12x12 de 5 metri, 109 lei metru liniar. Undeva total sumă, numai grinzi și căprioși și scânduri arai, 23.206 lei. Atunci am o propunere, domnule primar. Deci n-am terminat discuția, a intervenit domnul Stoica. Vreau să menționez că pe lângă ajutorul de la primărie mai sunt și alte asociații care au venit în sprijin, deci nu sunt chiar la zero. Cred că e binevenită, motivat de faptul că avem o sumă în buget și s-ar putea să mai apară alte probleme. Până acum nu s-au acordat ajutori de reconstrucția caselor sau anexelor pe incendiu. Motivajul de faptul că aici e o situație excepțională. Dacă nu reușim să ne încadrăm, o să mai vin cu propuneri și o să mai solicităm. Și așa bănuții ăștia pe trimis nu se dau toți o dată 10.000, se dau și în lunar, eșalonar și ăștia. Dacă avem un previz deja de 23.000, nu, o estimare. Aici o estimare, dacă îmi dați voie, domn primar,
îi dăm 5 lei luna asta, îi mai dăm 5 lei luna viitoare și asta tot în aer și materialele cresc. Deci, băiat, cât deci avem posibilitatea acum să îi dăm să cumperi materiale, cât 200, cât 230. Dar să nu se mai și scumpească. Ca să nu mai continuăm președinte, domnule primar. Deci am discutat, suntem foarte aproape, băiatul deja are promisiuni pe tablă, nu mai spun că la acoperiș nu se face numai din lemn. Deci partea de tablă care vine altcineva pe zona aia, am discutat o persoană vine cu partea de geam, noi să mai suportăm două uși, dar tot din suma asta. Deci cumva facem să fie. Și așa, nu e foarte puțin și nu e să regești primăria. Salutăm tocmai de asta, în completarea ceea ce au spus colegii mei. Și pentru a ajuta la propriu și consistent familia care chiar are nevoie, cunoaștem și noi ce s-a întâmplat acolo, chiar dacă nu ne-am prezentat fizic pentru a face campanii ca alții. Propunem așadar, nu mai râdeți că am gestăm propune. Dați și nume cine vă bucă în panii, domnul. Cățela, dați și ăștia. Cățela, dați și domnul care nu știți să citiți, domnul Munteanu, ce la școală, învățați să citiți, să scrieți și după aceea să spuneți. O să continui, domnule președinte, că domnul Munteanu care... Dar să spun și propunerea. Spun propunerea noastră este că pentru a fi un ajutor venit sau un ajutor consistent și având în vedere și ce a spus domnul administrator public, conștientizăm cu toții că costurile pentru acoperiș nu vor fi acoperite de 20.000 de lei. În consecință propunem spre aprobare grupului local 40.000 de lei pentru a ajuta această familie. Păi avem că sunt avem, a studiat, a zis să vedem. Avem, dumneavoastră. Primarul a solicitat o funcție de supunere la vot. Avem, punem la vot, dar nu avem propunerea domnului primar. Cine este pe? Este de viitor, estimativ 23. Mai dăm după aia. Dacă promiteți că îl trimiteți pe domnul Mocanu la școală, mai dăm. Bă, fie rușine, un pic. Păi dacă nu l-ați spus, păi dacă vârstă eu respect, dar faptul că e în lumea să scrie, nu pot respecta. Dar nu are cei 7 ani de acasă, ce mai întrebați? El e cu câinii învățat, deci nu vede. Așa, domnul. Poți câinii vin din murături. Ce va? Cine poate să aveți probleme la cratimă? Du-te, domnule, și te plimbă cu câinii. Hai că nu știți să citiți bine. Du-te, domnule. Proiectul hotărârii privind aprobarea investiției modernizare magaziei de lemne pentru școala Bijghin și construire magazie de lemne pentru grădinița Bijghin. Structuri ale școlii gimnaziale Constantin Popovici Buhoci. Inițiator, primarul comunei și tot Cristian. Sigur, o să fiu acuzat că iar la Bijghir, nu iar la Bijghir. La Buhoci avem magazie de lemne, la Bijghir nu există magazie de lemne la momentul actual. Nu știu dacă ar fi fost necesar 100%, dar din punct de vedere a siguranței elevului, a copilului în zonă, că stau lemnele și se pot prăbuși oricând, necesită pus la locul. Deci este magazin de lemne, dar e mică. Ne trebuie să o modernizăm pe aia. Da, nu știi, domnule. Dacă nu putem asigura, construim încă un magazin. Aia e magazin. Chiar de lumea dacă spui că e magazin. Să o modernizăm. Eu modernizez. Trebuie să o dărâm și să o modernizez. Adică dacă n-aș ști ce e acolo. Aia e magazin și că când eram copil. Da, domnul Stoian, aveți cuvântul. Nu o să schimb la tot ne bate în cap cu magazinul, cu lemnii, cu tăietul, cu caratul, oameni de servicii puțini până cu alta. Dar o lua cineva în considerație ca să eliminăm centrala pe lemn și să nu mai avem atâta balamu cu lemnul și cu oameni și cu munca. Punem o centrală pe pereți care tot atâta costă, cât atâta și aia din lemn. Tot trebuie spațiu de depozitare. E propus să se centrale pe peleți și să mergem mai bine. Pe proiectul de modernizare. Dacă vine gazul de mediu, dar îl derundăm în plan centrală. Am retrat cu pindrii, dar cu pindrii. Fiecare sobră. Magazinul de depozitare.
Proiectul punem la cot. Proiectul punem la cot. Proiectul este pentru. La școală este fiecare soare. Soare, nu fac curat. Deci eu cine este pentru, da? Pentru ca să se facă. Nu poate mă abține. Nu poate mă abține. Dacă modernizarea cu proiectul 6. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local de venituri și cheltuieli pe anul 2022. Inițiator, Istor Cristian, primarul comun. Da, avem o rectificare, să zicem, motivat de faptul că au venit banii pentru tranșa a doua de lemne, au fost distribuiți, dar pe procedură legală trebuie să o aducem la cunoștință și să facem această rectificare. Doamna secretar, vezi. Mai zis de aș toate din cărțile, atât de aș toate lemne. Și pune la vot cine este pentru. Trebuie să-i dăm acolo, da? Da, acolo e consilier domnul Stoian, să se ocupe dumneavoastră lui. De pe rău. Păi, bineînțeles. Ce-a făcut? Nu, zona ta acolo și ocupă-te. Da, suntem colmatezi. Petru, da, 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 la vecinul meu, era jare și era la lăpiure, că vin pe vecin primașoare. Da, mai mică. Nu, nu, mai mică. Nu, mai mică. Nu, mai mică. Ies, nu, mai mică. Nu, mai mică. Nu, mai mică. Domnul consilier, declară de dinainte să vă mulțumesc pentru participare.